nu chiar, să-ți promu o idee că are un, o pildă povestioară. Da? Și la final, după ce am ținut trei, după vreo două ore jumate în care am tot vorbit despre indicatori, trafic, surse de trafic, cum analizăm, ce analizăm, comportamentul consumatorului și nu știu ce, aproape doi, nu, aproape, zic, câțiva dintre ei, ca să nu dau un procent, mi-au spus că, bă, dacă te plictisești de zona asta de marketing online specialist, ar trebui să te apuci să faci stand-up comedy, că s-ar putea să-ți iasă. Am simțit-o inițial ca așa, zic că, na, mulțumesc, nu știu ce să zic, știi? Dar după aia când mă uit așa la mine că, și mă uit la voi, când vă plictisesc foarte tare, am gândit că, na, nu e idee chiar de aia. Nu, dar nu știu, a, bine, intru în SEO-ist într-un bar, bere, cafea, lapte, zahăr. Nu? Așa era? Asta-i mama. Hai că n-a fost romancă, da? Da, dați-mi și mie niște aplauze, mă cred și eu acum, stand-up-ul mic. Mersi mult, păi bine crescut.